Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi suntem acasă la Adelin. Salut! Și am revenit la el ca să facem vlog, pentru că are noutăți, așa-i? Foarte multe. Foarte multe noutăți. Începem cu o familie de sebrit, adică cocoșul și cocoșul. Da, pentru că două găini sunt Deci, după cum am zis, cocoșul stă aici și le păzește. exact. Deci el nu le face rău, nu, doar atât, cât stă și le păzește. Așa, are două cloște, fiecare are câte 5 ouă. Uitați că am și prins Cocoșul care are niște pinteni foarte mari. mari pentru rasa aceasta, așa-i? Da. Ciulica mică, mă, are și cercelași mari și o creastă foarte mare. O aripă e tăiată, o aripă nu e tăiată. De ce? Să vă, da, am vrut să zic, să vă zic și de ce. În cazul că el când vrea să zboare, el se va duce pe o parte și nu va mai putea zbura. Știi? Da. Și aici în plus minus se vede că i-am tăiat, că i-am lăsat puțin din vârf și puțin din mărgini și numai foarte bine ca să-i... Deci este foarte blând, așa-i? Cocoșul nu. Dar acum că stă la colț. Hai că-l punem înapoi aici să le păzească pe domnul. Da, au câte 5 ouă fiecare, Da. rase diferite. Nu mai umblăm la dalimul la el. Aici o găină Da, moțată olandeză. cu o creastă foarte, Din foarte păcate mare. nu am lăsat cam majoritatea găinilor pe afară, așa că nu știu cât de bine o să le prezentăm. Dar unii oameni știu, Ciula asta, mă! O să vedeți și la cocoș ce le-am făcut. exact. Aici puiuții care i-am mutat aici sus, Ciulicile. exact, ciulicile mici. Mai multe rațe de puiuți. Da, avem australorp, ceva, cum zic eu, barace și mii de flori bobat pe negru și ceva mai acolo de casă, care unii sunt chiar foarte mari, de că ar fi Brahma. Uitați aici familia de mii de flori porțelan. Da, Am scăpat găina. exact. Acum mergem la porumbei Da, da, da. de ornament și are noutăți și... Eu cred că de când ai mai făcut vlog la mine, nu cred că ai prins chestia cu puiul la creți. Sau? Nu. Nici puiuții la creți nu i-am prins. Puiuțul. Au fost puiuți odată și Au odată. fost. Uitați, pe ăștia se întreg. Se întreg la cine are gușa mai mare. Întrecere, cine are gușa mai mare? Eu sau tu? Aici un pui de creț. Eu am, nu tu ai. Tu. Dar nu se știe pe viitor. Exact. Ăsta e un puiuț de creț, inelat 2024, uitați aici, care se dezvoltă foarte bine, o să iasă ceva alb, să sperăm că o să mai aveți și ceva negru sau bălțat prin el, că dacă nu, mă las de porumbei. Hai să punem la loc, deci e nu chiar atâta de înfometat. Nu, aici avem ouă la gușații pe sus, nu mai dăm jos femeia că nu vreau să o deranjăm. Deci sunt două ouă de porumbel. Da, da, puțin mai mari decât alea normale. Exact. Da. Sunt aproape ca la King ouăle? Sau? Nu cred, că cred că chingi au tot așa de micuțe. Așa, aici voltații. Pui la voltați indieni, două ciulici, unul mai negruț și unul mai albuț. Amândoi o să iasă cu o încălțătură mare, cu moț în cap, moț ca și la părinți. Acolo. Femela fiind un voltat indian mai original decât masculul.
Dar o să iată ceva frumos, frumușel. Și ăștia vor fi inelați cu inele de 2024. Doar că nu i-a inelat acum, pentru că... Nu, îi aștept să mai crească ca să nu le cadă inelul de pe picior. Exact. Cum am făcut și cu puiul de creț și deja am pierdut o grămadă de inele. Exact. Aici Maria Stoartul sau Da, gulerați. gulerații. Gulerați, tot aceiași. Aici tot stau aici într-un colț. Uitați aici Maria Stoartul sau gulerați. Uitați, ăia Ce mare au. gălățeanul care va fi giveaway. Da, pe contul de YouTube. Anul ăsta se pare că voi da un porumbel giveaway. Anul trecut am dat un iepure giveaway. Și uitați, penajul, I-a crescut penajul. da, nu a avut pene și acum zboară. Deci am zboară. Nu mai... Deci acum se întrec. Cine are gușa mai mare? Uitați, masculii, se întrec. Care mai gușa decât mine? Da, să îl iau. Și are inel de 2023. Da, să văd. Ăsta e inel pentru porumbei de ornament. 2023. Nu, dar adică nu văd foarte bine, că e mai întunecat, mai așa. Uitați penajul. Eu crescut penajul. Nu mai e atâta de... Este mascul sau femelă? E mascul. Cine o să câștige și o să aibă grijă de el, eu îl dau. Uitați. S-a dus. Uitați pe ăștia pereche. El ăștia aștept ouă din noiembrie aștept ouă de la ăștia. Și încă n-au scos. Nu, niciun ou. Poate nu-i bun masculul sau nu calcă sau ceva tot este. Dar care este masculul? Masculul e ăla care înfugăre femela. Ăla negru? Negru. Amândoi sunt negri. Da, dar că unul are cu pene albe la picioare. Da, pe aia cu pene albe la picioare e femela. Văd. Aș vrea să-i pun gulerații pe boxe fiecare. Și, adică să-i pun pe boxe și să văd, poate acolo să-mi scoată ouă. Și femela după mascul. Că nu se poate altcumva. Acolo o pereche care mi-a scos ouă, dar mi le-o spart. Câte rânduri de ouă? Au fost două runde de ouă. Și cum m-au scos al doilea ou, le-o spart amândouă. Nu. Oare de ce? De nebun ce ești. Acum mergem la iepuraș, Da. La fofo. la Fofo. Și are și acolo niște noutăți de când nu am mai filmat la el. Da. Aici deocamdată astea sunt goale. Prima, Până când? a doua, a treia și la a patra surprizele. Și la asta, mă? 2 pui de cap de leu. Da. Unul mai mult seamănă cu Rex Pitic, dar nu contează. Da, acela colorat, care este mascul, și aceea roșie, care este femelă. Nu, stai și hai mai verificăm o dată. Eu așa am văzut la trecută. Lupi haina. Știi? Aici în asta. Așa am revenit. Haideți să vedeți și voi cum se verifică un iepuraș pentru cei care nu știu. Asta e femelă. Femelă. Iar ăsta... Ai grijă să nu pice. Ioi. Ține. Iar ăsta este masculaș. Ăsta e masculaș. Da. Deci, ăsta e masculașul și asta e femeluța. Foarte bine că asta galbenă e femeluța, că tocmai bine am acolo masculul pregătit pentru ea. Uitați, a și ieșit când a auzit de femeluță. Acesta este masculul, aici o femelă de alb vienez.
Aici o femeie de cap de leu. Și aici pufa, așa-i? Pufiluca. Pufiluca. Și aici, asta ți-a fătat? Nu. Aceasta mare, e puracă mare. Albă. Trebuie să-i facă pui, trebuie să... Fete? Nu, că am dat-o la iepuroi și o stat. Deci se pare că nu o prinsă. Aici o găinuță. Continuăm? Dar nu știu dacă să continuăm, că majoritatea păsărilor sunt pe afară. Da. Deci toate găinile sunt afară. Da, vei știți, Australorp, Hamburg, mii de flori, moțați irlandeze și atâta. În rest, avem toate sunt afară. Deci, uitați, în afară de... Uite, aceea cred că face ouă. Vorba mea, la mine și cocoșul să ouă. Deci, doar atâta, astea mii de flori care nu sunt originale, dar sunt frumoase. Le-ai băgat aici? Da, le-am băgat aici pentru că dacă nu, nu aveam unde să pun pui. Da. Aceea de ce este așa pe gât, oare? I s-a adus penele. Nu știu. Cocoșul îmi place. Da, e ceva corcitură în mii de flori cu serama. Oricum e frumos. Și găina aceea din spate. Da, aia e ceva porțelan, dar nu-i porțelan. Ceva foarte... Deci aia e mii de flori, dar nu-i mii de flori, că n-are încălțătură. Asta e singura chestie care o dezavantajează. Că dacă aveam, o puneam împreună cu celelalte de mii de flori. Dar tot nu era ce aia la Bun, am revenit. Am urcat aici sus la porumbei. La voiajor. Deci să știți, eu vă părăsesc acum. I-a zis lui Daniela Muieli prezintă, cum știe. Da. Aici un pui. Mărișel. Au fost doi, dar unul a murit. Vrem mâncare, dar gușa este plină. Deci, sper să văd acum masculul. Femeia aceea. Cu mascul la fel. Este puiul. Aici mergem la alt pui. Mai mare. Hop. Ok, aici este puiul. Stai. Bun, deci aici este puiul din masculul acela cu o femelă, nu mai știu exact ce femelă. Și uitați ce culoare dă. Foarte, foarte fain. Încălțătură cu inel de 2024 aici. Bun, i-am dat puiul lui Adelin și acum o să scot puiul acesta de aici din Meulemans pe galben cu un mascul argintiu. Asta este puiul, doar unul, a avut doi, doar că unul a murit. Aici Meulemans pe galben cu argintiu, de tot argintiu, puiuț frumos. Cu inel de 2024, aici, hrănit bine. Aici un nou la Meulemans pe roșu, doar unul. Aici sunt două ouă, la un mascul pestriț cu o femelă pestriță. Aici mergem la un pui de voiajor.
Ok, deci acesta, puiul acesta frumos, brățat, este din femela, uite, aceia doi care se fugăresc, cel alb cu femela albastră. Au scos un pui, foarte frumos. Și cam atât aici sus. Cam atât cu acest episod vlog. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa! Pa, pa, Adelin!